Fii atent la chestia asta. Ăsta nu este un telefon. Ăsta este un telefon care se uită la tine și dă din cap. Și nu numai. După 10 ani în care producătorii au făcut telefoane care sunt niște sandwich-uri de sticlă cu o cameră, 2, 3, 4 și nu știu câte camere, în sfârșit cineva vine și spune: de ce să nu punem un gimbal din titan pe un telefon care iese, te filmează, face tot felul de chestii și după ce ți-a terminat treaba, se întoarce la locul lui aici. Toată chestia asta într-un telefon. Acesta este Honor Robot Phone și minutele care urmează o să spun dacă asta este cea mai tare chestie inginerească din industria de telefoane din 2026 sau doar un moft care o să coste foarte scump. Hai să începem, pentru că am câteva impresii. Trebuie să vă spun însă de la început ăsta că este un sample, îl filmez cu o zi înainte de lansarea oficială și nici măcar firmware-ul nu este 100% final. Pentru că rulează Android. Deocamdată versiunea pe care la mine este versiunea de China. Nu am încă toate specificațiile, dar am ceva zvonuri legate de preț la final. Exact ce ziceam, până acum telefoanele toate arătau așa din față. Un sandwich de sticlă, vă spuneam, pe față și pe spate, un cadru din metal. Honor a zis: dacă tot vorbim așa de mult despre inteligența artificială, să-i dăm și corp. De fapt, aici este miza, pentru că ei încearcă să facă mai mult decât un telefon cu o cameră care iese de aici. Camera asta, apropo, are 200 de megapixeli și stă pe un braț din titan. Gimbalul mecanic are 4 grade de libertate și iese din telefon în 0,8 secunde, se rotește 360 de grade și are cel mai mic micromotor din industrie. Practic este cu 70% mai mic decât tot ce am văzut până acum pe piață. Și ar trebui să se deschidă când apăs aici. Și hai să încerc eu să fac chestia asta așa pentru cameră. 3, 2, 1... Și pentru puterea exemplului se mișcă foarte repede și ca să-l întorc trebuie să apăs aici. Și acum mă vede și el pe mine. Ce mi se pare interesant este că acest telefon cu gimbalul lui mă vede pe mine cu camera, cu gimbalurile mele. Și atunci, întrebarea este dacă eu filmez în momentul ăsta cu o cameră cu gimbal, de ce mai am nevoie de un gimbal pe telefon? Păi răspunsul, din punctul meu de vedere, este foarte simplu. Avem nevoie de roboți pentru tot felul de chestii, nu doar de camere. Camera asta, da, 200 de megapixel, vă spuneam, titan, micromotoare, stabilizează. Chestia asta o poți folosi din mână în toate pozițiile. Însă, poate să mai facă și ea mișcări. Practic, telefonul tău o să aibă ocazia să miște ceva și să îți dea feedback atunci când vrei să faci un lucru. Important, după ce o folosești, să nu uiți, apropo, să o pliezi la loc, tot cu apăsare de buton. Apropo, mai are și o cameră pe aici în față și mai are încă o cameră integrată în spate. Ca să gestioneze toate lucrurile astea, telefonul trebuie să aibă niște specificații serioase, peste care o să trecem așadar în minutele care urmează, pentru că ne interesează și partea de telefon. Însă, până una alta, l-ai văzut la finala Cupei Mondiale? Dacă toată lumea s-a mirat când a văzut un telefon ciudat în mâna lui Eric Garcia la celebrarea Cupei Mondiale, ăsta era telefonul. Sunt tare curios cum a reușit să filmeze, apropo, pentru că am niște mici probleme cu firmware-ul de aici. Dar, în momentul în care o să-l scoți din buzunar și o să faci chestia asta, toți prietenii o să zică că da, ești ăla cu gadgeturile. Ești de-al meu. Chestia asta. N-ai cum, deci nu ai cum. Este foarte tare. Hai să depășim faza cu jucăria, pentru că jucăria asta are, încă o dată, foarte mult soft la bord. Honor produce telefoane pliabile deja de foarte multă vreme. Și eu sunt unul dintre cei care le folosește destul de intens. Și îi spun că au luat tot ce au învățat despre balamale ca să bage în partea de mecanică fină de aici. Aici sunt tot felul de mișcări de genul ăsta. Se poate uita în toate direcțiile. Când o întorci de aici către tine, în mod portret, dacă îi dai tracking, ar trebui să fie în stare să mă urmărească undeva pe aici. Din momentul ăsta, oricum, nu o să mai pot folosi, apropo, camera sub 10%, bateria altfel destul de mare. Pentru oricine care filmează, și eu filmez și eu singur de foarte multe ori, să ai doar o astfel de cameră este o chestie foarte șmecheră, dar să ai un telefon care face și munca unei astfel de camere, mi se pare cu adevărat next level. Faptul că poți să mai faci tranziții cinematice, tot felul de mișcări, o să fie nevoie de o curbă de învățare.
cu toți am învățat să folosim mai des genul acesta de camere tip gimbal în locul telefoanelor, pentru că am vrut stabilizare, dar am vrut și calitate. Și tocmai de aceea, încă o dată, un senzor mare pus pe un braț de genul ăsta, care în momentul ăsta, din punctul meu de vedere, e mai degrabă echivalentul unui Pocket 3, dacă vrei. Nu este încă la nivelul acestei Luna Ultra, spre exemplu, care filmez eu în aceste momente. Dar este o premieră și este o chestiune de pionierat. Honor a făcut camera asta împreună, apropo, cu cei de la ARRI. Și aici în telefon există inclusiv un mod ARRI Cinema. Are nu doar niște filtre, dar are și comenzi suplimentare. Acceptă LUT-uri de DaVinci Resolve. Deci nu doar că se mișcă singura camera, dar scoate material pe care îl bagi după aia într-un flow profesionist de editare. Practic, chestia asta arată că se poate mult mai mult de atât. Putem să începem să cerem tot mai mult de la telefoanele astea și pe partea asta cinematică, nu doar de la numerele mari. Aici avem o baterie silicon carbon de 7060 de mAh. Toate leak-urile, toate site-urile de specificații spuneau mai puțin cu vreo 1000. Eu cred că asta e versiunea de China, sunt curios care o să ajungă la noi. Apropo, chimia silicon carbon e aceeași pe care Honor a pus-o și în Magic V6 și e motivul pentru care chinezii bagă baterii din ce în ce mai mari în corpuri în care alții bagă 4-5 mii. Deci, la capitolul baterie, cei de la Honor sunt deja foarte avansați și încărcare de 120 de W pe fir. Așa arată aici în China încărcătorul de 120 de W Honor Supercharge. Mă face absolut invidios. Trebuie să caut să aduc și eu tehnologia asta nouă pe GB. Ce trebuie să vă mai zic însă este că unitatea de test pe care mă joc eu în momentul ăsta rulează firmware-ul pentru China. Nu este un Android cu GMS. Nu are servicii Google. Yo, asistentul ăla al lor AI, care să fie creierul la toată povestea asta de aici, l-am mai văzut pe Magic 7 și pe Magic 8 Pro. Încă nu este aici și vorbește în primul rând chineză și un pic de engleză. Deci tot demo-ul în care vorbești cu telefonul și dai chestii să facă nu va merge, va trebui să te întorci la Magic OS și să-ți aduci aminte unde sunt toate funcțiile manual, cel puțin până când o să vină toate update-urile. Dar în viitor telefonul ăsta o să poată să cheme și un taxi, să seteze alarma din voce, poate până la review-ul complet pe un firmware global. Pentru că aici e problema reală, el se lansează undeva la vreo 16.000 de yuani la 1 tera de stocare, asta înseamnă vreo 2.000 de euro. Deci, în SUA, apropo, nu o să ajungă deloc, sancțiunile îl blochează, dar pentru Europa zice că o să vedem, dar nu au dat încă nicio dată oficială. De telefonul ăsta pe care îl vezi, se lansează oficial, dar până la momentul lansării nu știu nici prețul și nici dacă și când o să ajungă la noi. Faptul că au adus însă jurnaliști români să-l vadă, mi se pare că este o veste bună, este un semn că au de gând să încerce cel puțin să ni-l aducă și nouă în Europa. Acesta nu este un review, acesta este până la urmă un prim contact, dar trebuie să fiu sincer cu voi până la capăt. Ce este și ce nu este telefonul ăsta? E bine, deocamdată este un smartphone la preț de laptop, la preț de 2 camere, apropo de genul ăsta cum folosesc eu aici. Mi-aș lua așa ceva? Tare curios sunt însă cum o să se miște cu firmware-ul final, pentru că versiunea asta pe care am văzut-o aici e un pic de bug în ea. Dar faptul că am 200 de megapixeli pe o cameră robotică poate să facă multe lucruri. Și da, promisiunea că această cameră o să poată să se miște, să facă tot felul de gesturi, telefonul să-ți dea feedback vizual atunci când stă pe masă sau undeva, iarăși mi se pare important să atragă atenția, hei, vezi că îți vine comanda sau vezi că cineva te sună și ai soneria pe silențios. Habar nu am. Nu știu la ce scenarii să mă gândesc încă, dar știu că această discuție despre physical AI trebuie începută. Și mă bucur că văd telefoane care încearcă să aducă AI-ul în zona fizică. E o promisiune curajoasă, iar Honor are foarte multe lucruri de rezolvat pentru a livra această promisiune. Au încercat inclusiv să intre pe zona de robotică, da, e important, dar partea de robotică, partea de inteligență artificială și partea de telefoane sunt industrii foarte complicate, să le bagi pe toate 3 la un loc, mie mi se pare un pariu foarte mare. Dar asta este o companie mare, globală, cu multe resurse și cu multă ambiție și dacă telefonul acesta o să aibă sau nu succes, vom afla cu toții în perioada care urmează. Deocamdată, despre physical AI mai avem de vorbit. Despre AI vorbim toată ziua. Până bubuie sau nu bula, nu știm când. Dar după ce o să trecem de emoțiile începutului, o să vedem din ce în ce mai mult AI pus în concret. Că deocamdată este mai degrabă artificial. Să trecem de la artificial la concret, iar un telefon cu o cameră robotică, mie mi se pare că este
o treabă cel puțin interesantă, doar că își caută o utilitate reală la un preț competitiv cu camere cu gimbal care au deja capacități foarte competente și de aceea te încurajez să mergi să vezi, spre exemplu, review-ul meu cu camera asta de pe care filmez acum, această Luna Ultra de la Insta360, pe care am mai arătat-o în niște vloguri pe aici. Îmi place competiția asta teribil, vrem camere din ce în ce mai bune. Pentru mine, faptul că pot să călătoresc și să muncesc cu un rucsac așa de ușor, asta este partea cea mai tare. Iar dacă celor de la Honor le iese pariul ăsta, în loc să car rucsacul ăla după mine, aș putea oare să ajung să-mi fac toată treaba doar de pe telefon? Nu cred că suntem încă acolo, dar sunt tare curios când o să fim. Pentru asta suntem aici. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Acesta este primul contact cu Honor Robot Phone. Ne vedem în curând cu review-ul final. Mențiune importantă apropo pentru cei care se întreabă la comentarii, nu, Honor nu m-a plătit să vă spun lucrurile astea, doar mi-au dat acces la telefon, dar mi-au plătit deplasarea pentru a veni la acest eveniment. Vacanța mea din China este pe cheltuiala mea și o să vă povestesc într-un OTS cât de scumpă a devenit călătoria asta după ce grecii de la Aegean m-au lăsat într-un aeroport. Dar asta e altă discuție pentru o altă zi. Important e că suntem aici. Este o vară foarte toridă și plină de lansări. Pentru mai multe noutăți, încă o dată, nu uita să te abonezi aici pe YouTube și ne revedem data viitoare. Numai bine!